Eu sunt Tafilol. Astăzi vă arăt cum o să faceți o mașină și cu 2016 și foarte, foarte mișto. Adică un fel că foarte... O să o legem pe asta, o să fie foarte faină și o să facem aia exact de faină încât o să facem galbenă și o să facem chrome și 2016. Așa. Punem astea și punem asta, uite așa. O punem aici așa. O punem. O dați așa neapărat și o puneți orice culoare vreți. Eu o să pun mov. Le puneți pe toate părțile. O să-l puneți la toate. Eu să le pun așa toate. Și o puneți tot, uite așa. Deci foarte, foarte simplu. Și nu băgați în seama ce se joacă fratele meu. Nu îl băgați în seama. Așa. Așa. Și vă punem una aici. Așa. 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 Aveți o față și o față în spate. Așa, a ieșit așa. O să pun pauză și o să vă arăt cum va ieși la sfârșit. O să... Deci, vedeți. Ieșim. Ok, ieșiți de tot. Vă băgați și în final uitați cum o să vă iese mașina. Și cu 2000 de HP. Veți imediat așa cu 2000 HP. Deci uitați cât de șmecher a ieșit. Cât de șmecher a ieșit. Și are imediat 2000 HP. Cât de mișto. Sper că v-a plăcut. Nu uitați, dați un like și un subscribe. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!